Și cu niște cași, cu niște roșii, da. Ce mai Jane, te-am făcut bătut. Ce mai bătut, dar mai rupt, Jane, nu că mai bătut. S-a blocat telefonul. Une, două, am, nouă. Hai mă, Jane, ia. Ca Jane, că merg mai încet. Lasă-te, bă, Jane. Au, ce faci? Tu mergi numai în frâne? Ah. Nici chiar așa de încet. Păi ca să nu fac accident. I-ai tăiat fața lui ăla, mergi o leacă mai așa. Am mai tot așa fiecare merge cum vrea. Mergi din ce rău așa. Mergi și eu ca tine, dar nu termin până mâine. Jane, are mori. Jane. Ce să faci, Lene, sobă? Eu? Da? Știi? Băi, te-am întrebat. O să mor, stai că nu știi. Păi nu, că merg și eu ca tine, uite. Merg și eu ca tine, uite. Eu le-am mai tare. Ei, tu cum mergi? Deci tu cum îmi făceai? Uite, eu numai așa merg, uite. Vezi, plană, frate. Uite, na. Plană până într-unul. Nu Într-unul. contează, dar eu merg, uite. La limit ai văzut? Uite, blană, vezi? Hop! Hop, da. Mersi, da. Dă mă! De ce te dau, mă? Ce tu dai? Nu dai nici tu. Uite, eu îi dau aici. Blană i-am dat, ai văzut? I-am dat blană? Pe oricum eu să am mai mult în fața ta. Suntem egali, nătărăule. Jane, să vezi ce mori acum, Jane. Vrei să vezi ce mori? Primul prost. Ia. Ce? Hai mă, iar mergi cu mortul. Aveam tăia fața la 2, nu? Hai, te ia față. Nu. Noroc cu prostului, ia? Ce foame și lui Cătălin. Băi, cât de nătărău ești, mă, să intri în tren, mă. Da, încolo. Hai că dacă mai intrai în mașini, mai credeam, dar în tren? Că atunci ani merge să vină și el și eu. De ce cu minte e? La micuțul. Jean? Aute, Jane. S-a făcut și el mai mărit. Și el mai... Hop, hop, hop. Ai văzut? Cu stil, așa. Na, o blană frumos. Ia de mă tu cu o blană. Na, mă, uite, o blană frumoasă, uite, na. Ia de mă tu blană. Uite, mă. Dă mă o blană aici. Ia, mă, frate, o blană, na. Ia o blană, ia. Da, i-am dat, da? Da, că n-am terminat. I-am dat blană, ai văzut? Uite, iar o blană frumoasă. Uite, hop. Uite, bang, uite o blană, iară. Aaaa, dar i-am dat blană, că dacă mergeam... Ei, eu ți-am făcut să pierzi. Te duro, bă. Oricum tu mergi ca mortul. Păi, ca să nu fac ceva. Păi și ce faci? Mergi, frate, tare. Cu blăni, ai văzut? Ia, pune frână, pune frână, pune frână. Idiot. Ei. Mă, pe el. Hai, mă.
Al doilea prost pe ziua de azi. Al doilea. Nu e tot, da. Ba da. Nu e. Gata, al treilea prost. Am mâncat 2 ouri. 2 ouă. Și abia e la al doilea prost. Acum ce mai? Mergi încet, mă, tu. De așa nu mai mor.